Și prieteni, a trecut și perioada concediilor. După ce am organizat acest frumos eveniment la Avant Gardens în Leni, o întâlnire a pasionaților de mașini, unde ați văzut o fel de mașini modificate, am avut un timp extraordinar, am plecat câteva zile și în concediu, am filmat foarte puțin, am vrut să ne relaxăm mai mult, iar acum ne-am reîntors cu forțe proaspete. Haideți să continuăm, vrem să finalizăm și proiectul Toyota Celica, generația 5-a. Aveți probabil ultimul episod de restaurare, deși mai sunt chestii de făcut, nu vom mai investi foarte mulți bani în Celica. Episodul 8. Nu mai pui bandă, nu mai pui, nu? Na, oglindă, frate, uite aici. Frumos. A venit vremea să ne ocupăm puțin și de interiorul Toyotei Celica. Cred că astăzi o să schimbăm volanul. O să luăm volanul original, să punem unul sport. Hai să vedem ce colet a venit de la curier, ce volan ne-a adus. Alcantara, cusături roșii, inserții roșii, claxon. Da, aici avem adaptorul. Deci o să dăm jos volanul original al mașinii. Pentru asta ne trebuie o șurubelniță stelară, avem aici, care intră aici undeva. Aici avem un șurub. O să-l deșurubăm, după care o să scoatem zona asta cu claxonul, desfacem volanul și o să iasă destul de ușor. Hai să vedem cum.
Deci e volan sport cu prindere în 6 puncte, 6 șuruburi cu imbus. După ce am pus adaptorul acesta special aici, acum prindem volanul în cele 6 șuruburi. 6 cai frumoși! Și gata, am reușit să montăm și volanul nou. Este sus, cam așa de pe mașină. Mai urmează acum să schimbăm și jegurile astea de preșuri. Am făcut ceva personalizat cu Black Cat Garage. Hai să le schimbăm. Și prieteni, proiectul în linii mari este gata. De ce zicem în linii mari? Pentru că mai sunt mici chestii de făcut, dar nu știu dacă le vom mai face. Hai să vă prezentăm cam ce am reușit să facem până acum din mașina aceasta. Să vedem ce am investit în ea, ce i-am schimbat, ce am pus nou. Și așa arată mașinuța din față. În primul rând i-am schimbat bara. Am luat bara originală jos și am comandat bara de Carlos Sainz, varianta de curse. După care am pus și un lip. Am continuat cu schimbarea farurilor. Am luat sticlele originale din farul jos. Am comandat pe Statele Unite, pe America, un set de sticle. Pe Europa nu se găsesc, așa că le-am comandat în America. Un set de faruri, sticlă clară, cu LED-uri roșii tip Angel Eyes, legate separat pe buton. Din păcate sau din fericire, cum vreți să o luați, am comandat din greșeală. Când am bifat acolo la opțiune, am bifat 2 seturi de faruri. Un set le-am montat noi pe mașină și un set le avem aici. Așa că cu această ocazie, dacă sunt urmăritori pasionați de Toyota Celica și aveți nevoie de un set de faruri speciale din America, sticlă clară cu LED-uri roșii legate separat, acestea sunt de vânzare, ne puteți contacta, lăsați un mesaj sau ne scrieți pe Instagram. Dacă aveți cineva proiect în desfășurare, Toyota Celica, și aveți nevoie de astfel de frumuseți, aici sunt. Bun, și să continuăm. În bară, acolo am schimbat și semnalizatoarele, dreapta-stânga. Le-am luat pe cele originale și am pus sticlă clară, care arată mult mai bine pe mașină. Aici, în zona capotei, nu am schimbat capota, ci am cumpărat o gură de aerisire aici mare și 2 venturi mai mici, dreapta-stânga. Am tăiat capota, le-am inserat acolo frumos și, bineînțeles, mașina a fost vopsită integral. Deci, capota schimbată, farurile schimbate, bara față schimbată, semnalizatoarele schimbate, lipul jos în bară. Cam aceasta este partea din față a mașinii. Și așa arată mașinuța și din lateral. Are o siluetă de invidiat, deși mașina este din 94, întoarce multe capete pe stradă, așa ceva mai rar găsești.
Aici ce am făcut? În primul rând pragurile, care sunt o continuare a lipului. Pragurile speciale, le-am adaptat acolo ulterior. Bineînțeles am schimbat jantele, am pus un set de jante albe, Japan Racing, față-spate aceleași dimensiuni, frumos. Am vopsit etrierii pe față și tamburii pe spate în culoarea roșie. Vedeți ce frumos se văd, jantele albe și etrierii și tamburii roșii. Am schimbat și semnalizarea din aripă. Am luat cea originală galbenă jos și am pus cea cu sticlă clară. Dă mult mai bine. Se completează cu semnalizările de pe bară. Reamintim că mașina a fost vopsită total, vopsită complet, în albastru acesta deschis ca cerul, o culoare foarte frumoasă pe mașină. Noi zicem că o prinde foarte bine, voi ce părere aveți? Cum a ieșit? Lăsați în comentarii. Bun, și așa arată mașina și în partea din spate. Aici, bineînțeles, i-am schimbat bara originală, care, după cum se vede, o avem aici. Bara spate originală și bara față originală. Cam așa arăta bara spate. Nu ne-a plăcut, era foarte îngustă, nici cum nu dădea pe mașină, era așa îngustuță rău, așa că am pus această bară sport. Este o bară custom, făcută special pentru Toyota Celica T18, generația 5-a. Ați văzut procesul, dacă nu l-ați văzut, urmăriți pe canal episodul în care am montat bara, cum a trebuit să tăiem din aripă, să potrivim bara frumos pe mașină, cu aripa spate, refăcut toată zona, bineînțeles, reamintim, mașina a fost vopsită integral. I-am dus și o evacuare dublă, dreapta-stânga, bineînțeles eleronul original, care foarte greu l-am găsit pe România. Cineva a avut bunăvoința să-l dea jos de pe mașina lui și să ne-l vândă nouă, ca să iasă proiectul perfect. Cam așa se vede mașinuța și din spate. Stopurile sunt cele originale, sunt doar curățate și polișate, lustruite. Și cam așa a ieșit mașinuța și pe interior. La început vă ziceam că proiectul este în linii mari gata. De ce am zis în linii mari? Pentru că interiorul nu este chiar gata. Nu cred că o să mai retapizăm scaunele ca la celelalte proiecte, pentru că sunt într-o stare foarte bună. Vedeți ce frumos arată și se asortează perfect cu culoarea exterioară a mașinii, cu acest albastru, și ele sunt nuanță albastră. Voi ce părere aveți? Să mai retapizăm scaunele sau nu? Sau să le lăsăm așa originale? Ele oricum sunt într-o stare foarte bună, nu sunt rupte, nu sunt uzate, arată foarte bine. Aici pe interior am schimbat doar volanul, am pus unul sport și alte preșuri personalizate marca Black Cat Garage.